Inghițan, redacție armănească de la Televizia Macedonească. Maști voi, Inghițan, scânteaua armănească. Naudie nar, una nii nau suti nau zățun, dau nii una spră. Expoziția doamnei Vida Zografska și cu cadur Tidada Tereza, care li adună asociata a scriitorilor și artiștilor armeni din Macedonia, au ațit Centrul de Cultură și Informație din Isis Mutritor, a curhiră zilele a culturii armenească de aia în anul daunii lișdații. Mulți aspeți vin răsovea de aia expoziție și tuz de dun, a este trei zile vă sibă cu asociata a scriitorilor și artiștilor armeni din Macedonia. Ацаци свеца естен, ладзелеле култура арменеска, ера експозиции, промовернали карца, симпозиум шихараз, барлор арменешца, арадапсити, пит поезилия, поецлор. Адунац Скопия, ласпис лидит Македонии, Варгарии, Румании, Албании, Молдова, Босна и Херцеговина, Сърбии, удишки си реинима да юиншира поезилия лор. Ано е аланцац имаш мутрам, доким ката вейте ари сборло. Тецаши с дзъци, сборловата мамамулта уши динайма са на тоа са арма. Зборлата рукам пади, ма зборло пати шестимута панела цер. Суцата а скриторлор, ши артиш селор армандит Македонин, капко президента Ванге Михан Стерио, ладзелели а култура арманеска дейстан на удяди рахарао а скриатло и збор. Винин, ваша се тарада манифестации зърлили а култури арманеска. А естан зу усъм и не си цуаскец, ди напара, ди таланди стати, дит Македонин. Ясти му на зу усъмта, care l-armânghi una oară fără cruța și cea și fără cea lipsit a Duhului nu închisea din păzare. Scleamă că Dada Tereza cu zărțimea ei, cu tata ei armân, închisi cățea cale și nu s-a spărei ca fiată de 17 ani să se închisească atât cale lungă ca să ajungă acolo eu avea lipsă oamenii de ea. Fiind în Dada Tereza, avem încă o altă expoziție, care le vedeți lenicile, mușatni cam vestele armănești sunt. Scleamă. A, to este lenicii, mușatni cam vestele și fiatele armănești să vă cu familia Zografska și un învească care îl cheamă Vida Zografska. În viață, Vida Zografska, nu lipsește da se zgrămoi pe limba македонена, ca ea după te găsești și strași și fermânești. Scleamă, importanța lui Vida Zografska ca noră, care pinângă elicile ține pe cuiaște, scoase cu vedeală azi și una carte, un mușat napărmănescu și македонescu, care o pleamă carantfilile a inimii. Ацали сум карамфилили ли биде цауаци, карамфилили ли фичори едеи, Нико Кирлу Хари, каре ера у Варман Дарут, бари презентат цауаци, долу ши вряда. Карамфилили а иниме јасти уна картен плена ку вряри. Автора Зографска јасти прифа на Кабанако Армань. Ши ко еста карти лада уна никај в Христосири, ти тута вряри цилю дядера. Баш ми е драго што учествувам на оваа манифестација, фестивалот на влашката култура и уметност. Учествувам со моите слики и мојато прво духовно чедо, мојата поезија. Тоа е автобиографска љубовно-таговна поезија која ја преведов на влашки јазик, во која што сакам да кажам, јако јас не сум блајнка, али сум влашка знаа,
дека живее многу години во влашко семејство и имам прекрасни впечатоци, имав прекрасен живот, значи со мојот сопруг, со и целата негова фамилија. Што научивте од долгогодишниот живот во влашкото семејство? Што, кои се тие вредности што би ги издвоиле, кои во вашиот живот придонеле духовно да ве збогатат? Па да ви кажам, овие 43 години научив да живеам со еден прекрасен човек, со едно големо срце, со едни прекрасни луѓе, со едни чесни домакини, кои што ги почитуваат сите, кои што ги љубат своите деца и пријателите и се околу нив. Значи, големи домакини, немам зборови што повеќе да кажам. Тоа ќе можете да го прочитате од мојата книга, моето така прво духовно чедо. Што вели мојата пријателка Ванѓа, која што ми даде многу голема, голем потик за да го тоа направам и благодарам многу од се срце. Храмо ле дада Тереза ранајма бун лок та савдо поезија или ту тинја јај. Маш савдзацко ма со нас зборале да демандара парентеска ти ни си смутритор. Парентеска демандаре, нас причора куфок маре, власте маре цајден кас, кармили балуј савас, власте маре цајден кас, кармили балуј савас. И су плочли димир минца, стрига ножца гунь паринца, власте маре цајден кас, кармили балуј савас, власте маре цајден кас, кармили балуј савас. Кар шавас рембалуи, сларда пира поколуи, зоздири на ил прилоп, сойси фригали бахо, сойси на ил прилоп, сойси фригали бахо. Елу ватра корентяска, фуме яшнушка рисяска, ти фуме каруй снубаши, ни толя гоншину паши, ти фуме каруй снубаши, ни толя гоншину паши. Кари фудзи давай мума, чиди пари тяскай нума, фуги двара домну, чиду ця мясо млун, фуги двара домну, чиду ця мясо млун. Кале Катралунина, Еранума, Алиштеј Сара. Тун амбиенту, Каримели Харси Окли, инима дукиника Мамари Харауди поезија или Цилевдзан. Тасно са гршаска тута ести, кајра прот фестивал, маши тоан лукандо сумпла унесу деањ, ди наштерале Дада Тереза, ера датеше прикунуштер Дада Тереза. Мушата сор, гунина муша, циздеди домадзе имена и дар. Дада ди орфани, јада ди рангор, нер ди збор, джинеца ди гунина, ладурута дада мари, дада кумани липлина, ди орфани питкали, ди орфани ди рангор, бибана ци сва, кушурер ли денора, дада амброска стат, норе вазут путеја и се вок пантора. Ди тута омје, саве, ун дада ди тут вор. А он нам са ди ной, шако сус јо и неса. Стрим та девем, не поила дада носта Терез. Кали што? Ти светице, солице на Певјанушка,
По далечните патишта патуваше со мене. Заштитнички на болните души, само тебе те сакаа, Надежда. Голема мајко, на твоите синови и ќерки, раните им беа длабоки, како велики цветиња. Со ранета чемерна душа, на губа и гледа во зенито на твоите очи, поклоничке. Ше мој, като талуме, възстряцем това ладна е. Ярбаше и личи възкряска, мурминца валиан дяска. Лайваше ми летя вана гържаска, малим барва стара маняска, и ето двата възърмана. Герово тряци, апаше лоб вана фацин, думунца на мунта, вимто пубира мастера възплаква, дипинто панахемус ши карпатц. Либо ластра, в этот ватан сама. Бана есть оказия, бинязуе, бана есть мушутяца, ресяуе, бана есть индиса, джунзуе, бана есть свида, ставрсятыкуе, бана есть облигаци, пеуе, бана есть джок, джокуе, бана есть скумка, апоруе, бана есть авери, вягуе, бана есть врери, сусяуе, бана есть мистир, коноскуе, Бана есть промиссион, ценуе. Бана есть стрезель, астрсяуе. Бана есть канту, кантуе. Бана есть алунта, прочуе. Бана есть трагедии, стрсяуе. Бана есть авентура, трецу кукурае. Бана есть тихи, феуе. Бана есть мута фелисите, но спарзие. Бана есть бана, алунта тетие. Никаевица, тва спиранца. Ти ми ја рък, ти лъгрнили амеали, ти кај молу амел. Медирин ку дор ту суфли дву, а јара ти харесеаш ти кафиум збор, скос ди гура амеа. Бојта скус, ма ника бърнец ту мингуерли амеали, ту лунзали, нису нореаши сер, ту ни мрзината аспиранца, ту минтеа амеа. Ника стај, Ту аспиранцали. Луме Аясија Джуна Дивреари. Дада Тереза. Мујари, кај ме барцата луме. Мујари, кај ци нас пуси ци стихи. Мујари, кај ци нас пуси ци стихи. Ја јасти амели долу. Јо, муз буроску вора заштију. Ми ци меа вора сминдуесу. Пляцаня ли си мантиопер. Я и асти перфекция карелачута, а то ту лорио арфа чиланцица. Дада Тереза, а ця нюма и асти ахът хралатика. Ти а ця ши ахът мурто с цани минти. Ту цела всащи, ма нюма е ун ясти магика цирваца пулбери. А ця мандари Ши аминтири ти ја сунту цива ма мурту цвета. А естен лапти, но церу, скантелјаца ароклу, а наоѓа луна. Но и се декорицим, нюма је, каре ти тода на васармар, но ан кој ки убат, ти ни мили ано асте. Интрацита, декораре, стими говораре, јо сон ојле депутари, дути вај мој мушати, Ще го попати до дената. Чето мунти превервише до ця, що да там на разтрудна. А клотрица на бана буна, ваши хеци е буна. Пикорар, калеторе, а ме охрати, панатора ши хеци. Дяош нинки ку вас хива, но ще върнат се раминки. Но и двойни трапси мъна, кана рамасеници уна. У карлигови сенсуара, ала сама нас на хвара. Хварля нас ти зелепсити, костизни лякотити, то отзъца потусити, сковушили полусити. Дада Тереза, дада мя. Кенда му трябва до бои, дада мя, амин ти ди на алта даданя до ця. Вот я лор, амин ти цка гибия, му трябва трейста гумни с камария. Дада Тереза, дада мя, Una calantă mi-nduia. Gață lui, țifoamea o dirină, nu-i taină ni se fate,
dă-i fărină, dă-i bana și bănațul de preună, a tau și cu alantă schibăună. Și atunci, când va hibă bine, tu zonii va te aduce și liștine. Dada Tereza și dada mi învițară, cațeale bune nu va chiară, că cele meanie ar fi poți sirin și apele sau lor cu banii din. Și tu anul, când îți duseră de adun, la țel marlă și la țel mai bun, n-a rămas ca năpărcăseare ajunului să-i dai mâncare. Interesantă parte de esta manifestație era simpoziumul pe tema Cultura și civilizația armelor pitetili. Greu este să prezentați cultura tu Chirolul de azi, că n-am apțin să investează tu cultura de si prezidenta Steriu și adapse. Am părăsit unica silă scritu, contra capul în apoi tifozeare și arcare am șutațării amane. Noi nu vă scuzim de aestă mușchiteață și de cultura noastră, de care și adrarea a sănătoasă ca cultură de legături și cu alantele culturii de tu. Mă și slădăm aspiranță a tinerilor și cu chiroul țigini, masnătos și cu greale, soabeale și țână cultura și averului civilizității. Din care s-au orientat stratupările și noi azi sunt chirem limba, identitatea, cultura și civilizația veacului stratului. Vita este importantă a danuse, calipsiri, tizănearea, avintearea, că sunt atât multe lipsite de cultura Milescului. Dane Tărță ne spuse multe în ale lucruri pe tema cultul către Iunaun, Anamisa Dărmăni, un lucru de vechi documente a lăsate pe arhivele a băserislor și a muzeilor. Armânii dit bărnă cu bărnă vă rucă cultul de stăpat pe nipot și de spun ciudriurile a lui Naum și ajutorul la lanță sau oameni, n-ai mai mult la oameni lanță de liputeri de minte, fiindcă lângor mentale, eu multe persoane duc la biserică ca la bărnă hospitală și după ce stornă acasă, e lipsit de ajutorul al Sfântului Aiul Naum. Ligată cu acel cultul, de zămane la armării și ca fi a doilu armân, era răspândite numele ca Naum, Tuna, Tuni, Tunci, Uni și așa de încolo. Și astăzi mulți rămâni poartă numai personală Naum. Mai înainte știam că prindu și tu ziua de sărbătoare, de sărbătorisire a ziua al lui Naum, mulți rămâni îți duceau la mănăstiri vera cu ziua de trebuie al lunar și iarna cu țințe de inar. A mulți rămâni bere casele. Vera ospizii, durniatul al lor cunăci. Mă nu știam că cărte cunăci avea de rată armării și de cai cu locul că se bat și că vor, inea armării la Iul Naum. Autorul și cu știe tradiția armăilor de Bela de Sucă și de Bela de Sucă să traduceare la Iul Naum din înainte și după polimul 2 mondial, în anii 60 și 70 de eta trecută, când a ieșit bănător lăsarea lor cor și sigură, Măneza, Struga, Ofelva, Bitune și mai departe, Scopia și Belgrad. Vrănoara, când nu putem ducă cu cheră, adică căruță, de boi, adică de cai, și când calea de Iunăun era nicată de apile din baltă de Ofelva, năși duce de Strugul și de Ofelva cu ciunul, adică vapor. Așa se duce toată familia. Mețe că niscând se nu știa să anotă și intra cu ciun, adică vaportul, cu mare frică, cu snecă cu bală. Oamenii de polă Bela de Sucă și de Bela de Jos nu era multul de parte de mănăstirul și biserica Iul Naum. Bela de Sucă este la 60 de kilometri de Iul Naum, a Bela de Jos 52 kilometri. Și nu-și duce la Panagiul prindu sărbătoarea Iul Naum, dunea noapte, prindu și noapte de sărbătoare. Tu cu nagea care o avea de rată nu-și și
di caratrice con la Giurgo turna crea di cunatia i gumelu și treze care dă că să vălu i că fără a lor. Zua de trei de luna, să ne mare panagiut, iutut ca gine la manastir, cumpăra multe durutiri, dă a lor picioriți, că cumbire multe turbiri din nele, din giușe, zăcărtări și alte dulceni și alte lucruri. Pistătorii duțe ca durutiri la iulău, niei, în dulemnul, a aței că avea cam mare putere financială, ideea și părat de sănătate și ajutor din lor. Armăie de cama de părtosile locuri și că se bat mal arză din lor, ca Bitule și forme de Bitule, Magarova, Târnova, Măluviște, Gopești, Nijopole, Resnea și Iancole și Crușula. Treze de mănăstrilul Magonia ca spoată să ajungă la Panajur la Chiron. Din Crușula, armăie treze de Iulnaun, Ninga de protul de luna, cu carvane de cai și mulăr. Pistă munții pinaicama scurta cara, duțea la manastir și cu năși purta mâncare și bere, se cama multe țări, țilă lipse, tă, duțere, ședere și turnare de la manastir. Ai mâini de Crușula, turna de la aiul la un Crușula după una stămână, ți se încremă Crușula, turna zua de protul, ică șapte de luna. Crușivei, pridu sărbătoare prodru, duce la manastirul Tuhora Slepce, iu ajunze pridu prodru, șase de luna. A dapoie, treze, alantă zuă tăchina, cu șapte de luna, și Crușua, iu axe după prânzul. Tuți ficeriscii și fetile, și cam a trecut de Crușua, al axiți tu nouă strană, înșa și aștepta pe al lor părinții, i călălăni, i că altă pară, după coria de Crișuva, la șopotul a domnului, ca să află calea tărchice. Tut scărise, că se adună după una stămână, de țele și vidruțile, ți le avea cumpărată de la Panagiur și de dunși se struna acasă Crișuva. Антон Христо де Талбани избора пи тема «Идентитата армейлор де Албасан». Ју акцента ка «Тимейлу, а уне е култура јасти лимба, шадапси ка ну е рапра са маш маскополе, маше алти центри арманешца ка Пляса, Николица, Лунга, Грбова». Материалу јасти ларг ши мини тема јасти «Идентитети арманелор» ши база а студија јасти чештетелите ќе фатала «Аромани де Албасан» ка оригина лор ши занецли култура ци сен. Ам лоти шалти de la Rămânii din Albania și mai larg, legătură ți se tu pit Rămânii din Balcan, toți acolo sunt răspândiți, cât se este legătură funcționale azi, ma materialul este larg și mine mentu este fac o prescurtare, un rezume, ce are acest material, că materialul este sălgit pe Armanamia Group și toți poate să o viadă întreg. Zic că îți două rămâni sunt trei, ție știi, zic că ești armen, e că rămân. Are o identitate, are o cultură. Și aici teme voi să deschid că mulți oameni natural că cultura armeniască, limba armeniască, da și ea, așa ce cum fac toate limbele din lume, mai este nu vreau zic că norii femeie o e, nu are constructul la ei, nu are cultura ei, nu are istoria ei, geografia, răspânderea ei. Tățamini, tutut acest material, zic, ci armenamia este limba armenească, cultura armenească, are semeiul ei, ca poate scrastă mâncul ca limbă modernă, ca cultură modernă, pe semei, pe semeiul ei. Elbasan, să căsăm, este un region, iubinează rămâne, veniți de toate părți și au un mihăle întreg din ești, care se cheamă Sfântul Nicola, a biserică, a avut un școlă dinintea daule a luptă mondială, a venit rămâne de toate regionele, de Moscopoli, de Lenga, de Nicea, de Muzicei, de Grabova, și azi sunt vor patronii de suflete, zicem, 800 de femei apropia, noi avem înregistrare așa, mă, noi ca societate avem fapt o înregistrare. Are
mas se faz um loi de classificime, așeți, ari de aceiți o cunos, o grest limba, puțeni ariți o schire, ari de aceiți o ducest, e că ima nu o grest limba rămânească, nu o filisest, ari de aceiți o cerută limba rămânească. Ma, zec că tatea meu, dada mea, sora, aiste, ma mare, o gra, o zbura, ma aze, așa este situata. Și tot, pe aceste studințeve fapte, noi deschidem aceste revista noastră, o răspândim, ței su ea, să le facă sentimentul lor, să le îngem, care a rățit în ea, să știm. Avem decise cursuri de limbi, iar venite fumeie, ma nu au avut o continuare, că interesul este tealante limbi, sunt limbi mondiale, zicem, engleză, alante, alante, ți o filisești la lucru, la știință, la școală, așa este situația. Ațați este importantă, temeiul unei culturii este limba. Și limba, vă să zicem așa cum este, acoșește de cade, de ceri, de spoțenează. Macedonia este un semn, zicem, și uțem limba, este un stat multietnic, eu ar în drepturile lor, să zic ide, are emisiuni la televizion, la biserică, la lucruri cât lucrează, iți om, ta suțen, ta su bagă, tu practică. Încă toalante statului, nu e că zese ver, nu gra, nu fă, școală, ama nu ar intrat tu sistemul, învățământul la statul, ta se ține ca limba horia. Aici căftear sunt dus la Parlamentul ali Albaniei, la guvernul, la președință și la Parlamentul European ca un căftare oficiale ce-ar fapte comunitatea română din Albania. Dinima tu practică nu e fapte vor lucta, să zicem, cum se face și aoți, vedem tu televizion, Scopia, e că tu radioscopia, ți le auzem că are emision parțial pe limba română, tu televizionul 1 Scopia, tu televizionul 2. Vedem că cultura noastră materială este o cultură ce este cam alunisită tu Balcan. Toți o cață Moscopele, mă nu e mași Moscopele, era mult că se bați centuri de armănești, așa ce era Caliliuce tu Balcan, ce learsere. Era Plasa, era Nicolița, era Lenga, era Nicia, era Grabova, ce azi ar rămasă ca Moscopolia, este neamă cam aținută, mă și ea se arse trei ori. Ața ce vezi la rămâni este ambiția lor, de lucru, de învățământ,